Bună ziua și bine v-am regăsit pe acest canal. Astăzi o să ne jucăm World of Tanks de anul nou. Și dacă auziți ceva pe fundal, e că sunt la verii mai mici. Deci hai să începem. Da, deci o să intru acum. Deci, hai să ne jucăm. Începem aici meci. Stai mă, dacă ce... Stați un pic, deci aici avem... Ce avem? E perfect. Bun, bun. Deci hai să începem. Stau cu ăsta. Deci hai să începem. Nu sta alarmă, nu contează, nu este bai. Bă, ce toată întâlnirea îi scot începe? Jesus. În fine, hai da. Începem cu tancurile top. Blackness și Tiger One. Tancuri de sol de forță. Și mă, dacă vă gândiți, skin-ul ăsta nu l-am cumpărat. Nu am băgat bani. N-am băgat bani niciodată în jocul ăsta. Niciodată. Capturăm baza, trebuie să căutăm dacă e un amic pe aici. Dacă auziți ceva muzică pe fundal, e că mă uit la Pro TV. Și deja e. Hopa. Dacă mă auziți vărul, înseamnă că e cu frate meu. Stai că trag ăștia mie. Bă, mai trageți-o mie, că vă trag eu una. Stai că aștept eu momentul. Nu are vă. Da, mă, nenorocit. Ai belit-o. Nu mai vrei, nu mai ai șanse. Bă, mami, bă, mă atacă, faci third party. Incorrect. Face third party. Gata, ești mort. Da, aproximativ cred că efectiv cred că sunt mort. Nu mai bulbesc, bă, dar mai... Până o trag, bă. N-am făcut absolut niciun damage. Sunt efectiv mort. Efectiv mort. Fă-mi 3 minute. Sperați că episodul ăsta să durează cât mai mult. Din cauza vizionărilor și calitate. Bă, asta are armură, Doamne ajutați. Hai că l-am blocat. Da, nu ignora și sau de pe fundal. Să-ți liniștiți că nici eu nu doresc. Perfect. Nu, acum unde este? Stai că eu capturez baza. Hai că câștigăm. Hai că se poate, hai că se poate. Nu mai pot, nu mai pot. Stai. Dați doi, oleo, doi acolo. Vă rog, ignorați ce se aude pe fundal. Vă rog frumos să ignorați. Nici eu n-am vrut așa ceva. Bă, da, prost, am uitat că... Da, îmi pare rău. O să mai verific cum se aude în video. Perfect! Dacă auziți foarte nașpa, îmi pare rău. Este al doilea videoclip lung pe acest canal, adică cel mai lung videoclip ever în istoria canalului ăsta. Ești mort. Nu! Nu! Du-te pe el.
Du-te pe el, du-te pe el. Nu stai acolo cu sniperul, mă. Bă, nu stai acolo cu sniperul. E înconjurat. Du-te și atacă-l, riscă-ți toată viața. Stai un pic, Paul. Trage în el! Trage! Nu! Ai ratat. Păi tu ce faci, mă? Du-te și atacă-l. Hai, trage. Trage. Ai ratat, bă, ai ratat. What the fuck, Teoroz? Da. Deci mă uit aici la vlog. Deci mă uit la televizor fix de revenit. Și ăsta am câștigat. Deci am câștigat. Am câștigat, nu ca și episodul trecut. Deci azi avem un câștig mai bun. Deci mi se pare foarte frumos. Și cred că cam pe atât pe acest canal, pe acest canal nu, dar pe acest videoclip. Vă urez sărbători fericite și v-am pupat. Ciao.